Dă-te, Paule! Fata mea, dați-mi mie să beau și eu una mică, mama. E bună, fata mea, e bună. Alo, fata mea! Băieții meu! Lasă vrea cu silicon! Dă-te, bă! Am fost Dani! pe vremuri fără spăl, mama e! La noi nu s-a făcut, la noi nu era cu silicoane, mama e! Ascultă la mama e, nu e la mama e, ia un parcă! Vagabandu, nu pleca pe stradă dacă vei să da acasă. Aveți ce vrei. Nu! Ăla, eu de unde veniți, bă, vagabond? Vagabond! Acum face operație estetică. Gata-i una! Gata-i și a doua, iau și cu Pamela Anderson m-am făcut eu. Măcar să mă voi măstra ca aici. Hai să mă descăsați la mine, ia să mă vezi fața mea. Iau și cu săbălățele. Iau și cu săbălățele. Am ieșit, iau ziua. Asta li faci la plăchei. La mine, la plăchei. Vă uiți în pachet. Masa popă, și popă. Am zis că e popă, dar e popă. Vai și mine. Dar-te faci ca Ce s-a luat de la de multă? Mă duc la aia, bătrân. Voi chite tu și... Hai, ia-mă cu mine. Ce vrei să vezi, la nevasta mea, da? Iau oi panoramă ție. Iau și Ascultă, bă, curva! lasă-mă că la viața ta ai fost mai ca mine, auzi? Eee, mamă, s-a dus vremurile! Lasă-mă că mai cu misica ta. Acum mâncăm și pe mamaie. Iau și mama e chinerișoarea. Dacă mai vreau, mai făcut și soția. Hop! Cam 400 acum. Am de-a lăsat 400 mă duc. Ca și noi. Hai la mama, uita, vin cu acei. Papi, nu mai tengo mete cu aia. Haideți, bă! Hai mai ieșiți. Hai că vine TVR1. Stai și mă, ca să te gani. Să-mi scot asta. Lasă așa, mă! Nu mă, bă, zici, să-mi bag pe sub. Că nu, mă, că totul n-ai.
Aoleu, fata mea nu mă înțelege deloc. Mama, m-a tripit. Cred că mama aia doare. Da, Aici, ui. doarme? Așa. Ca să se leagă și mie soția mea aici. Femeia ta lângă tine. Hai, pome, leagă aici. Ce-i dracu de drențe bătrâne. Mușchetare, mușchetare. Da, să-și mie implanturile. Așa. Să-mi se vadă sfârșit aici în față. Așa. Hai, ia-ți rochita pe tine. Da, să-și mie rochita, mai da și te știi. Și să vede vorba aia. Nu. Tot așa. Merge la mama aia să provocăm un infart acum. Să ia papa cu mătura după voi. Să mă ia la... Ce nu fac eu? Păi cu colindul, ai auzit, mă? Da, băi. Da, ceva pe tine? Pui de acolo? Tu intri înăuntru acolo și Pune batică, ei, intri înăuntru. Încercăm, venim, fugă. Să-ți apucă bine 12. Păi, dar mă să trag aici. Păi dacă te-a spus că nu ți-a făcut ei implantul ca lume. Ia uite. Îi cade și ție. Hai băga mâna în alta parte, bă, vagabondul! A băgat la servarul. Eee, curvă, oasă, proastă, nu știu nimica. Da, ți-a lăsat să ții jos. Hai, tata, să ții. Hai, ai jucat implante, băi. Bă, gândite, mi l-am legat la spate. Legă-l de mai proastă din sat-ăi. Recunoști. Tot așa. Bate cu un cap proasta, dracu. Ai ce mă faci proastă? Pentru că ești curva satului, dacă ai bate în cap, nu ești curvă. Poate să mă vadă flacăi în virilitatea mea. Uite pe Leana cu ochii tare. Știi că seamănă cu Leana. Leana ești tu, mă. Uite așa. Leana, scoterie. Să nici vadă glăpăugii pe afară, mai Haide, bă! Hai, Leana, Hai, mamai! Pune un batic în cap, că nu merge asta, vagabondă. Curva satului ești tu. Degeaba te-am crescut. Hai, mă, hai, mă. Proastă ești. S-a spus. Pune-l acolo, Lare, pune-l acolo. Mama, ești mă Doar nu se vede. zice acolo. Zice acolo. Bună seara, mama, ești mă scorbătoarea, mă tare să mă Nu poate! Dar nu se vede. Ei, nu, oprești. Hai să ne calăm. Păi nu știu cum să pun pe pauză. Scrie stop. Pauză. Nu pauză, da. Dar nu mâna mamai. Mai introduce surioara! Ia stai la surprizi! Surprizi, nu e așa? E satana! Mamai, i-am făcut implantul, mamai! Baba, să pune surprize! Mamai, la surprize aici! Bă, bă, uite-te situația la cameră, așa. Surori aici! Da, două surori! Tata, îți faci implantul ce ia uite ce te face! Au gugoașă, fata mea, au gugoașă! Nu vreau gogoașă, că de-abia mi-am pus dinții! Am dat o grămadă de bani pe pensie, ai dracu pensia mică! Gine, nu-i cred! Hai că nu mai ești urechile afară! Dar româna, mama, ai hai să încheie emisiunea surprizii! La revedere! S-a încheiat camera! Pa! N-are rămadă afară! Ia-ți afară! Mami, închide-o tu. Hai, da două. Ia-ți afară! Du-ți gâtul, mă. Zici! Voi el, nu mă
țigonești? Bobile, Care dracu de babe? Nu sunteți la fel de vânjoase ca mine. Deci, na, iau-te ce să-ți ia. Ești javnă putetă. Care dracu de javne. Și ce-o să-ți eu? Îmbracă-te. Nu, dai, nu. Mai țățoasă. Mai așa te-am crescut eu, mai. Mai. Ești curva satului. Și tu ești panorama. Cum ai putut să mă întrebi pe mine? Da, la bombe că e 12. Când ia uite aici, ia uite, e ca o piersi. Ia uite, pune sub los pișpeneci, hopa! Opa! 20 dincolo? Mamaie!